Ah, tu ești la Bugatti? Da, mama. Hai să autorea. Oh, lui Stan! Lui Stan! Dacă vreți, aplicați în Crips. Cât de greu. Ah, de fapt sunt alea basic, power gaming, metagaming. Nu, că nu ce mă, Filion. Dacă dați testele cu mine, vă bag direct. Vrei tu neapărat? Nu, că poți să mă întreb ce... Eu nu vă oblig să vă băgați în Crips. Vă băgați unde vă vrei, mă. Ah, cred că intri în clip, că-mi place. Acolo! Voi să vezi că îl bat pe ăsta de se cacă pe el, fii atent. Slash me. Leșina? Leșina. Nu merge, a, gata. Bă, dar trebuia să zic să te jos de mașină cu ultima putere rămasă, după leșină, lasă, că zic, este mașină. Vomită. Bă, dar la măcar mai în viață, cred că l-ați făcut, mă. Deci nu cred că eu filmam din greșeală. Își revine ușurel. Slash me. Ia. Cum se chema la om? Parata Chemiol. Ia Parata Chemiol. Din Pol. Am mai dat de el, mă, e de măcar ca și degeaba. Își revine. Bună-ți de undeva, domne. Bă, era domnă roșu cu căcatul ăla de mașină. Ce faci, măscuță? Ce vreți să faci de două benzi? Domnul, băiatul cu pantaloni și cu căcatul ăla de mașină. Asigurarea, bă, ești de susținut. Nu bag Da, aici. După asigurarea aici. Da, asigurarea asta aici. Da, asigurarea de la asta aici. Dă-mi cu Ce vrei, bă? Bă! Dă-mi Asigurare. Asigurare! Dă-mă asigurare. Dă-mi asigurare. Bă, ești nesimțit. Dă-te jos, am zis, dă-te jos. Da. Bă, ești bulangiu, bă, ca mea, ești bulangiu. Stai jos, stai jos! Au! Au! Aia! Bira, n-ai bisou. Așa, bă, Nu, stai dai tu jos, bă, tu asigurare. n-auzi, stai jos! Stai jos, Aia zic! Aoleu. Da, uite, bă, și pe Slaviu ăștia, mă. Dacă dă ticket să te teleportezi la ei. Să dai gen în Egiptare. Să facă tichet să fii tu. Nu fac mă tiche, când nici nu mă duc. Bă! Ce se întâmplă aici? Îți dau. Ce faceți, domnilor? Ce faceți, băi, nebunilor? Ce trece pe voi? Băi, să întâmplă, băi. Nimic. Nu știu ce s-a întâmplat. Ați și băi zărați la vă. Aoleu! Doamne, și de auto, ce bine sunt. Aoleu! Haba, mihihi, Domne! Akbar. Domne, ați dat peste mine! Allah Akbar. Să nu intri la ăștia. Asta e, domne! Păi, adică asta e. Stați tot aici! Păi, domne, ați mai dat peste siroada. Bă, domnul polițist, mă știți când m-aș băga la Jilava, azi am ieșit auto, mă. Ce faci, mă, tu? Acum am ieșit, nu vezi, m-ai băgat la Jilava, acum 10 luni. Asta e viața! Asta e viața, da. Dacă n-ai pe proiect. Aoleu, ăsta Poate nu aproape. se vine, ce nu Unde mi-o fi fratele, frate? la poliție, uite aici. Uriescu la, mă, simnios. Ăsta dă peste mine, hai, mai bă, stai că ceva să... Cine i-a primit, bă, pe ăștia poliție? Domnule, de ce purtați mască? De ce purtați mască? De ce pe colegul vostru? Stați pe loc. Pe cine chemă? Da, cine dai, mă, după? Mă, cum ești? Acest polițist le-a menit să vină afară. Gata! Culcat! La văzut, ați văzut? Ia te știu! Îl bate pe polițist cu aia! Eliberați-mă, domnul! Vă rog frumos! Nu mai... Hai să luăm colegul care mască. Care mască? Ia tu și după ăsta! Mamă, să vezi ce-i baba politici ăștia. Care mă asta? Da. Mamă, să vezi ce-i baba politici ăștia. Ne-a pus pe Instagram. Ascultat, asta a fost! Bă, ți se pare normal să pe Instagram? Cred că a murit sau?
Ăsta da, ăla nu. Nu știu. Ce faceți Cum voi? uite, La omul colegul, că dădea cu păunănie. Ce faceți? Ăsta? Hai. Da, i-am dat așa cu... Fugi după, adică nu există. Tu morți, mătii. Tu, rasa mătii de spray. Nu Păi ai, mă. sunt far ca tine. Bate-l! Bă, te-ai în gâtul mătii de prost. Nu pot uite. Uite, dar uite pe tine. Nu, te-ai în gâtul mătii de prost. Nu cred că l-ai bătut. Nu te-ai în pula mea. Acum apige-te pe el. Păi ce mă și pe tine de L-am bătut în față la șo. Merg pe autostradă, stai așa. Hai. Centura. I-am dat 150 de mii. Hai, bă. Trebuia să mai distragi tensia puțin. Mi-ai dat? Da, mă, ți-am dat. Stai aici. Sunt aici, nu mă vezi. Hai că vin acum să dai și glonț în cap. Stai aici. Nu da glonț, dai de ei cu mașina pe zi. Tu ești ai venit? Nu, n-am venit încă. Aaa, așa cheamă colegii. Stai că vin eu acum și omor pe toți. Mai ești în jail? Nu, păi eu ce zic că vin acum și omor pe toți? Că mai am 50 de minute. Mai adică 0.50. Așteaptă aici, că te luăm o static. Mai Ah, ăsta. Da. Interesant. Hai. Ce că mai ai lăsat pe aia. A venit Hai, colegul. ți-am tot mai, ce să mai faci? Stai acolo unde ești, stai acolo puțin. Deci ai zis că ești acolo, stai, mai dăm o dată. Ah, stai, că știu unde ești. Deci e gangul ăla cu ei pe aici, deci e ăsta de stunezi și ăsta de, dar vezi că Am mașina puțin stricată. Stai așa că vin acum. Stai că vin acum. Stai că m-am dat jos din mașină și sunt fix lângă. Stai că scot de acum pistolul. Stai de capul meu, ce pute ta. Hai să vezi că iau eu Stai ăsta. să dau aici niște șervețele. Stai că vin eu acum. Bă, dar ce mai faci, mă, Tudor, de nu n-am mai intrat. Ți-am zis, mă, e pedepsit. Da. Cam handicapat Tudor ăsta. Cam prost de fapt. Acum cred că s-a căcat pe el. Stai așa puțin, că trebuie să vin. Mă uit la acum. Stai că te văd. de se aude, Ah, băgame! Cum? Băgame! Ce? Stai că trag după el, băgame așa pula, vezi? Tu ești la? Aha, stai așa. Cine e ăla? Cine e ăla, domne? Cine e ăla, domne? Nu e dat dumneavoastră, domne? Domne! Au! Hai de Domne, mi-e frică de gloanțe, domne, nu mai trăgeți. Au! Vezi că i-ai dat 3 hit-uri, i-ai dat 3 hit-uri. Stai că e bine, e bine. Băgame ea și cura ta. N-am omorât! Nu. Alo, domne? Alo? Salut! Ce- Salut! Du-te! Cine ești, domne? Au, Hai, repede, hai, du-te! repede, bune. Este bună. Fugi! Vin colegii lui. Fugi! Ba nu, nu vin. Fugi! Please. Mamă, ce n-am omorât și i-am dat-o! Au venit colegii, scoate pistolul, mergi cu Păi eu l-am pistolul. scos, de ceva timp l-am scos. E spatele tău, e unul cu Lamborghini Urus. Dacă l omor și pe ăla. Nu e ăsta cu Lamborghini Urus de acum, ba da, cred că și ăsta e. Hai să fugim, să ne ducem într-un loc, hai la cel mai apropiat de aici. Hai acolo la benzinărie. Hai. Exact. Nu știu că ei au făcut chestii, că ăștia e de la mine mașină pe motiv. Adică fără motiv, nu ne da banii pe Păi care nu, că e tot filmat. mi-a dat $1 pe cartus. Lasă că mă Până la urmă 5 lei. Deschide puțin capota. Să văd dacă mai sunt acolo. Bă, fugi, ești nesimțit.
Vreau să văd cartofii. Bă, mașina Bă, mea, bă, cartofii mei. spune-le colegul tău. Nu fugi. Bă, i-a furat mașina coleg. Bă, Ai ce patru pe mașină, nu Bă, i-a fugi. furat mașina la coleg. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Alo, Akbar. Bă, i-a furat mașina colegului. Săracu. Ia zi-mă, de unde e chile la mașina aia? Akbar. Nu, bugeatul meu, o spune lui colegul tău să fie de înapoi, că s-a păpat, da, baba. Nu știu ce să fac. Tot aici din curând. Mare pistol. Da, hai să scoatem, hai să mă cac cu armă. Bom, Fete că mă cac și eu aia, cac cu armă. Stai așa. M-am căcat. Fii atent, nu mai fă M-am căcat power, și eu, spargem gasca și totul e ok, da? Da. Și ăsta să știe colegul să-mi dea mașina înapoi, nesimțit. Băi, știi, nici tu nu mai scoate armă pe aici. Ok, ok. V-am pupit pe toți. Hai, salutare! Hai, salutare! Bă, te-am să dai cu colegul, futuz, futuz. Ia, haide pe asta acolo. Dă cartofii! Băi, lasă că ai tofi, mașina mea cu aia. Că nu pot să spawnez alta. Zi-mi unde e, zi-mi unde e. Nu știu. Bă! Cu aia mi-a lăsat-o. E pe acolo. Ce vrei, mă? Mașina lui! Nu știu, nu știu unde s-a dus. Adică nu știu. Ok. Lasă colegul că am pe GPS, că am GPS la mașină, nu știu. Ah, ok. Scoate și tu mașina ta, Hai, pe după după el. mașina mea. Mama, a venit și alea. Coaie, dădea adminul, coaie. Hai, vină încă. De nas, Lasă-mă pe mine să contă că eu știu unde e, că eu am GPS pe ea. Ah, ți-am găsit mașina. E cineva în ea? Da, urcă acum. Mâine sus, băi, ești bulangiu? Ești bulangiu? Fuge? Da, fuge. Denise, vreau să mergem la el și ai tras direct, ai înțeles? Băi, asta e sus. E sus, fotos sus. GPS-ul, mă. Hai că nici nu văd pe GPS dacă e. Unde Tragi ești? direct, deci ai tras direct, ai înțeles? Ai tras direct, Bă, băi, direct e aici, vezi că e aici în dreapta. E dat direct, uite, vezi? Stânga. Fotos, măi, mătii de căcat. A dat de el la mașină, Unde? în stradă. Nu, întreb unde e. Uite-l, uite-l. Uite-te, Băi, băi ăsta, ăsta, băi, băi ăsta. ăsta. Ai zis? L-am omorât direct. Ai zis? Așa L-am omorât. M-a furat mașina. Nesimțire, nu se fac de-astea. Aaaa. Ce dată respawn. Băi, i-a dat... I-a dat revive. I-a dat revive. Nu i-a dat, și-a dat el. Așa, aș vrea să mergeți cu mine ca să luăm o Iau ca să mașină. băieții mei de pe Instagram, aici poliția, cu ce motiv l-ați luat, domne? Că e prost. Nu, nici că e așa, domne, să nu-l înjurați că este un organ de poliție, poate este un polițist foarte finuț. Da, Domne, de mă, ce? Finut. Că De mi-a ce toate l-ați luat? armele. I-a luat toate armele. Trebuie să mă... Nu vreau Mi-a luat să toate armele. discut despre acest subiect. A Deci, avut arme domne, de e calibru mărturie de mare, pe a avut Instagram. arme de calibru mare, nu mai stau la discuții cu cont. nimeni. Păi Eu și îmi de vreau unde îmi fac, știți, domne, de ce eu îmi l-ați fac tras decât pe meserie. dreapta? De ce l-ați tras Păi pe dar nu m-a dreapta? tras pe dreapta, m-a tras pe stânga. Aici m-a tras pe stânga. Știți că este ilegal să vă tragă pe stânga, e voie de Păi dar m-a tras pe stânga aici, uite aici Ei, mai eu am Zi fost bună, poli- domnule eu am polițist, fost, să eu am aveți o fost zi bună. polițist pe Anglia, de aia. Până acum Să aveți o ăsta, zi bună, domnule. La fel, Urâtanie. înghite că te sun eu. urâtanie. Dar de ce ai taserul la mână? Vrei să-ți dau două capace? Că îmi desleg mâinile Cine a astea, zis? Cine a zis? Mă, ăla ăsta cu de la e dreaduri, cătuș. ăla cu dreaduri. Denise, îmi spawnez mașina și tu știi ce faci? Deschizi ușa ca să poate să intre în Poate vrei să o mașină. consum pe tine. Ne spawnăm amândoi Hai, mașinile. urcă în mașină. Nu, spawnez eu. Au. Au. Păi am simțit-o Deschide și ușa, mama din deschide mormânt. ușa. Și mama din mormânt o simțit-o. Da, nu mai. Bă. Vezi că eu dau disconnect? Fă tu ce faci. Fă tu ce vrei. Că eu ies, că mă duc să mănânc și eu shawarma. E shawarma, adică nu pot să stau așa, știi, cu lângă ea.
și mănânc, mă uit și eu puțin pe YouTube. Mamă, mi-a luat și de-aia mai. Mănânc până mâine. Hai că-mi plouă în gură, băi, Denisei. Procului, haide, procănel, bă, un ciocan, un ciocan. Ce-ați făcut, domne? Ați intrat în El toate a alea. sărit. El a sărit de mașină. Am înțeles. Ce-a făcut, mă? Ce-a făcut? A ieșit, Ia a mă sărit și pe ăla din mine și mașină, a fugi de sărit aici cu mine. polițistul. Îți dau 10 milioane. Îți dau 7 milioane dacă mă cerdești de aici. Ce handicapată, dar și cu capul de stâlp. Și de gard. Aoleu! Se desimțit? Ăla de peste mine, nu intră tot stâlpii și n-are nimic. Stai așa că mă să-l scap pe ăla. Denis, hapă oameni. Aoleu. Tu stai și mie. Uiși, revine, așa, și acum mă duc să-l scap pe ăsta. Domne, ați cam dat peste mine, nu știu cum să vă zic. Părăsește zona. Păi adică părăsește zona, dai peste mine, ești nesimțit? Părăsește Dă zona. asigurare. Să vezi câtă asigurare îți fut. Să vezi ce asigurare îți dau eu dacă N-auzi, nu mă, taci, de băi, asigurare, n-auzi, polițai. ești nesimțit? Dă-i în gură, Dai dă-i în peste gură, mine. rupe-l. Dă-te! Dă-i, dă-i, mai dă-i, Așa. scoate-mă și pe mine de aici, că îți dau 2 milioane dacă mă scoți de aici și mă Stai deslegi. așa. Îți dau 2 milioane să mă bată tata. Că mă prins ăsta... Aoleu. Stai așa. Hai să plecăm. Bă, Așa. what the fuck? O pereca polițistă la Mă, ce Dumnezeu. i-am dat-o la fraier. S-a dus pe ceac. Interacțiuni. Mă ia pe mine cu mașina asta de tot căcatul. Nici măcar nu mașină de poliție, nici n-are voie la intervenție cu Uite, mașină gata, te-am scăpat. privată. Poți să ieși acum? Așa. Da. Ia, stai. Zi și mie un CNP aici, tată. 2897. Uite dacă. Mersi, mersi. Zi bună. Zi Poți să arăt tu bună. mașina. Că oricum nu e a mea. Oricum o arunc de pe pod. Nu. Ok, arunc-o. Oricum nu e a mea, hai. Aoleu, dare, aoleu. Lasă subire, hai, salut. Aoleu. Las, bine, salut. Cum ce n-am bătut pe polițistul ăla. I-am dat armaghedoanca.